Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou joculeț pe canal. Astăzi să ne jucăm Temple Grand 2. L-a actualizat foarte bine. Astăzi sunt alături de verișorii mei Lucian și Roxy. Bună! Da, ce greu se încarcă. Nu vi se pare? Da, da. Păi uitați și voi ce mișto arată monstrul ăsta. Tu ce zici, Luci, cum îți place? Îți place? N-am mai jucat de mult Temple Grand și sper că mă mai pricep. După cum știu, acest joc trebuie să fugi de un monstru, să te aperi. Carcă-te. Greu se mai încarcă, frate. Foarte greu. Mâncați așa. Gura. Un pic mai. Păi așa facem la început. Nu? Da, așa. Adică cum l-ai descărcat? Să descarc el. Se înregistreze tot. Tot. Dar ce tot are monstrul ăsta în cap? Frate, e un minut de când se încarcă. A început. Oh, da, l-a Play. actualizat. Este, da. Ce mapă, care? Aici e. Dacă știu, sper. Făcut. Ai jucat? Păi nu-și dau. Nu am jucat de mult. Ce vrem acum? Îmi place cum l-a actualizat jocul ăsta. Dar ce muzică are? De ce? Nu. Yeah! Da! Go! Good. Asta e în engleză? Înseamnă bun. Nu? Engleză. Ce trebuie să trec? Înseamnă. Câte mici facem? Bă, ești prost? Wow! Ce mișto e, frate! Wow, what the fuck? Îi facem mici, mă. Nu știu! Pe copaci, pe copaci. Da, pe copac. Foarte mișto să fiu morții. Atât de tare. Ce? Cum fac? Ai! Mamă, cât a șarpele! Wow! Ați văzut? Te las pe sub el, cred că. Da. Cât a șerpălău. E foarte. Yeah. Ce? What the fuck is that? Ce? Să satre. Wow, ce scheme. Eu am fost un câine, ai văzut? Aici acum trebuie să facă nu trec. Aoleu. Dai mie? Eu iau pe jale, rău de tot. Dai mie? Nu-ți dai. Spider-Man papuc. Și. Yes. Stai. A sărit. Acum dracu, mă. E tu. Scuzați-mă. Da, ăștia doi sunt... Atingi voi. Ai grijă. Ce morți cu copaci ăștia? Bula. Ce? 2, 1 și ce, mă? Tu, zici că e viu.
Zici că viu, oameni buni. Păi viu e, nu e mort. E, ce-ai scris? Știu că așa e. Dar nu e mort. Uite, bă, ce viteză a prins Gheorghiță. Gheorghe! Wow, mama, aici de bă, poate mânca. Ai pierdut. Wow, uimitură ce joc. Mai ales cum l-au actualizat. Atât de bine. Next. Ia, mergem. Hai, a început. Hai să vedem. Ha, e tu, băi. Wow, ce monstru! Stai. Și mie. Hați. Când vei ciocni. Da. Mamă, e... Da, unde am căzut? Skip. Așa. Scuzați-mă. Reclame de alea proaste, scris pe știți? gură. Știți cum sunt. Mă mai arătați o mică defecțiune. Mare. E acum și tu. Așa, mă, așa. Hai, băi. Așa. Ofițar. Scuzați. Dați-o zi. Stau. Alo? Știi ce are o mică defecțiune? O puțin mai mare. Aolea, nici nu pierde loc. Ia. O mică defecțiune. Am revenit, oameni buni, defecțiunea noastră a fost o mică defecțiune tehnică. Probleme minore, stai. Nu știu ce s-a întâmplat, mi s-a blocat. N-ai idee. Ia mă, bani. Să te băgați pe stânga. Se pare că părul meu are o problemă tehnică cu un buștean. Nu poate să sară pe stânga. E câte șarpele, nu. Da. Dar îmi place că mereu îl actualizați și îl face cât mai bun. Sari! Stânga. Vezi că e cel mai buștean? Sari! Aoleu. Doamne că... Așa. Aoleu, Doamne, ce ne facem? Dragilor, nu știu ce mă fac cu ăștia doi. Mine? Și cu tine acum ce vrei? Da, cu el. Dar observați ce cringe-au. Sari! Aoleu, ce mișto că... Ce mă fac eu cu ăștia doi, Doamne? Vezi că nu-i pe canalul tău. Și oameni buni, dacă vreți să vă abonați, vă puteți abona la canalul verișorul meu, Lucian. Bă, nu vă abonați încă, că nu am niciun episod. Vedeți? Ăsta e om, ăsta e un youtuber de la mai pe amețit. canalul lui și veți vedea un episod cu Slendrina. O să vă speriați la nebunie. La nebunie. E un căcat, Da, e un căcat. Wow, Ce mai mape. Hei, oameni buni, haideți să jucăm și pe alta. Pe originalul. Da. Ce ziceți? Acesta e original, acesta e gheață, acesta e junglă, Nu, aceasta e de la care deșertul. Da. Iar acesta este La piramide. Da, iar acesta este originalul originalității. Auzi, Doamne. Ce să mă fac, Doamne, cu ăștia? Ce să mă fac eu cu ăștia doi, că nu știu nimic, mă, nu Uitați. nimic. Play. După cum vedeți, nu mai este jungă, aici e nori și e mai ușor. E mai simplu. Da, e mai mișto aia, nu? Da, normal.
Asta e... Trebuie să evitați aceste cărămizi, că altfel vine monstru și vă rupe. Uite, așa mă despică. Vă mănâncă în curul. Oleu, foc să nu mă pârlesc. Cat! Ador apa! Cat, damn! Oleu, Dar îmi place apa. uitați, oameni buni, ce cere ăsta, e nebun. E nebun. Aha, da. Aha, dacă te cheamă Ionuț Cerban, să zici. Cum mă cheamă? Da, te cheamă Lucian Dumitrescu și ea e Roxanița Dumitrescu. Și haideți, oameni buni, că mă iau pe șoară. Ozi! Aoleu, Doamne! Mai aveai timp. Hați! Dar ce Am ăsta? Am căzut în rai, să știți. Wow! Wow! Ce să faceți? E Diliu. pulsare de două ori pe o dată. Diliu, eu zis, oameni, mă face Diliu ăsta. Aoleu, mă. Hai că revenim la mapa noastră originală. Jungle! Ce zi adevăr nu ești așa? Aha, da, să crezi tu. Îmi place Temple Grand. În sfârșit, dar... Păi cred că videoclipul nu prea o să mai țină mult. Ba, mai ține măcar vreo 5 minute. Ce, mă? Filmam deja de 11 minute 34. Da, mă, și ce? E canalul meu al tău. Eu trebuie să mă dezvolt. O să mai facem jocuri. O să ne mai orientăm. O să ne mai jucăm și Slendrina și Da. Minecraft. Da, o să Mai încep o multe serie de jocuri. Minecraft de survival. Când începem? Nu știu, chiar n-am habar. Hai acum. Nu știu. Vom începe. O vom începe, dar nu știu când. Azi. Nu știu când, nu știu. Nu vă S-ar promit. putea să o postez mâine. Nu știu, n-am idee. O să mâine. A început jungla. Ua. Dar uitați-vă și dumneavoastră la acest zomba cu căcănărie zi. Eu ce bă, El crede că este Minecraft. da. Uitați aici. Wow! Wow, doamne! Cad, doamne, cad! Ce dansează. Ziceți că e... Wow! Nu eu eram? După cum se întâmplă, cred că m-au mâncat șoară. Cred că m-au mâncat șupările. Sau... Șopârlele. Nu, m-au mâncat Bă, toate... fiți țar, naiba. Fiți țar. Nu, mulțumesc. Hârbul tău al naibii, că eu am telefon de telefon. Aoleu, Am doamne. Samsung Galaxy S2 Plus. Da. Vedem noi ce ne spune. Mulțumesc! Reformatează. Reformatează. După cum vedeți, telefonul e atât de bun, i s-a intrat virus și în el de la un mâncat. Ce, mă? Uite-te, mă, că zici că e bunica cum să mișcă. Oameni buni, Uitați-vă Cred că- dumneavoastră pe videoclip. am dat cu capul de... Nu știu, dar al meu nu este. Dacă îl vedeți, oameni buni, ziceți că a căzut de la etajul 9. Aha, și baltul de abia să mișcă, eu nu. De pe la Slendrina. Wow! Stai cu minte că se mișcă mai bine al direcții. Doi! Au fi... Doi șerpăloi. Deci tu nu mai zice. Mamă. Hai să pice diamante. Wow! 2, 3 și let's go! Hai, virus! Da, doamnelor și domnilor. Nu sunt virus, bă. Da-i s-a închis. Care e virus? Nu e, mi-a intrat un site. Cu virus! Aha, da. Aha. Abia aștept să vedem pe Vă să anul. ne ziceți dumneavoastră în comentarii dacă am virus. Magnet, adu magnet. Și dumneavoastră ca să aprin această... E pe mulți frumos, e foarte periculos. Da! Aici trebuia să sar. Ok, nu-i nimic. Diamante, diamante, diamante. Vezi că este... Adică da, e diamante. Diamante. Aha, uite cum se mișcă.
Mi-a intrat un păr în ureche. Magnet. Wow! Adorai. Ah, știu, te urci. Wow! Cred că vom încheia episodul, că aici se duce bateria. Îmi pare... O să încheiem episodul acesta. La revedere! Oameni buni, la revedere, sănătate! Și